Bună seara și bine ați revenit la Casa Gazelor Naturale. Sunt Mircea Hodârnău, președintele Asociației Culturale Mediașul nostru. În toamna lui 2016 am venit un comunicat de presă cu premiera unui film la o librărie, vorba de Habitus în Sibiu. Un film realizat de Asociația Nova Polaris, ultimul vis pentru lună. N-am ajuns atunci la proiecție, dar am zis că aducem filmul la mine, pentru că e mai ușor așa. Și împreună cu Octavian și Repede, care este regizor și scenaristul filmului, și cu Tudor Boru, am pregătit evenimentul în această seară. Îi invit pe cei doi sibieni să ne prezinte filmul lor și urmă să discutăm pe tema acestei producții, care se pare că e un subiect mai neobișnuit. Herman Robert este sibian, medieșan, vorbim despre cosmos, despre lună, zborul printre stele. Octavian, ai microfon. Da, mulțumesc, Mircea, pentru prezentare. Vreau încă o dată să mai mulțumesc și eu Asociației Culturale Mediașul nostru pentru că a făcut posibil această seară. Ceea ce o să vedeți este un film de 30 de minute, este o producție independentă, realizată de un ONG din Sibiu care se preocupă de film. Este un film atipic pentru peisajul cinematografic românesc actual. Dacă vreți, una dintre... E o discuție mai largă, dar aș putea spune că una din sursele de inspirație ale filmului a fost chiar personalitatea aceasta fabuloasă a mediașului Sibiului, profesorul Herman Robert, pentru că poate știți, sau cine nu știe, află acum că la nivel mondial Herman Robert este considerat unul din cei 3 părinți ai călătorilor spațiale și ai astronauticii, alături de Nicolae Tsiolkovski. O să vedeți un citat despre Nicolae Tsiolkovski frumos în film, și de un american, Robert Goddard. Deci, sper că după ce vizionăm filmul să purtăm un dialog amical despre realizarea filmului, despre cinematografie, despre filme science fiction, despre astronautică, despre ce mai vreți. Dar asta după ce vedem despre ce e vorba. Mulțumesc lui Mircea Hodârnău pentru acest eveniment. Mulțumesc colegilor din echipa de producție. Mulți sunt reținuți cu treaba la Sibiu, au spectacole, dar am reușit să venim noi și sper să fie suficient. Încă o dată mulțumiri și vizionare plăcută. Iunie 1969. Cursa spațială dintre Uniunea Sovietică și Statele Unite pentru cucerirea Lunii urma să-și afle câștigătorul. Ceea ce am văzut pe film m-a bulversat și mai mult. Misiunea sovietică, Zond L1S3, rămâne o enigmă pentru mine, ca și de altfel destinul acestei cosmonaute, Uliana Markovskaya. Din considerente de etică, că acest film este o invenție, este ficțiune. Povestea în sine nu a existat, dar am vrut cumva să inducem ideea unei posibilități ca o anumită femeie să fi zburat și către lună, pentru că... Terezova nu a zburat. Ce armă? Terezova nu a zburat. Terezova, sigur. Dar a zburat spre lună. A zburat în... Doar abia ce a ieșit de orbită. E o construcție romantică. Pare convingătoare, dar nu este, pentru că țin să precizez acest lucru, pentru că sunt anumite filme care nu se dau alături de a specula orice tendință conspirativă. Eu personal am un respect fabulos pentru toți oamenii care au lucrat în industria spațială
americană, sovietică, chiar și reușitele românești sunt meritorii și ar trebui să părtăm un profund respect pentru cei care au făcut posibil ca acest vis să se îndeplinească cândva și tocmai de aceasta n-am vrut să lăsăm filmul fără avertisment, pentru că este o invenție. Aveți curiozități, întrebări? Da, cadrele de arhivă. Cadrele de arhivă sunt... Păi sunt și americane și sovietice. Exact, da. Aici cu drepturi de autor. Sunt achiziționate și au fost scumpe și au fost greu de identificat, pentru că din programul spațial rusesc nu sunt atâtea filmări disponibile. De asta, filmul nu s-a terminat într-o lună, două, ce am lucrat într-un ritm rapid și 5-6 luni a terminat. Pentru 30 de minute. Este o producție independentă, are și, evident, și minusuri și lipsuri, dar încercăm să facem altfel de filme care să ne placă nouă și, dacă plac și altora, poate mai bine. Poate că publicul românesc nu este atât de atașat emoțional de momentul 1969, momentul aselenizării. Da, sunteți sigur de aselenizare. Da, eu sunt 99% sigur. Deci a apărut un film. Da, am discutat de Avalanșa, de operațiunea Avalanșa. O să te rog să-l urmărești și o să vezi că ce se poate imputa acelui film că nu are acel avertisment etic că este o ficție. Gândiți-vă că biletul de dus până la lună e 1 miliard pentru fiecare cosmonaut, atât a costat. Știți cum există teorii, dar există și contrateorii și dacă... Eu am văzut un documentar realizat de cei de la NASA care demola acel documentar celebru de prin anii 2000, nu cred, care evoca acest conspiraționism realizat de americani și cumva... De ce vă spun chestia asta? Toate experiențele care s-au făcut în lagările de exterminare pe oameni, le-au luat de acolo, le-au folosit dincolo în partea elantă american, deci au știut ce fel de cosmonaut să aleagă. Vreau să vă spun atâta, cel care a înființat NASA, care a adus pe Wernher von Braun. Exact, și el a fost, dacă vreți, eminent al lui Hitler, cel care a reușit să creeze V2, V3, cele rachete și, atenție, un elev al lui Hermann von Braun. Există și niște citate în care Wernher von Braun își... Deci echipa compusă din 46 de ingineri care au fost inițial la NASA, toți au fost naziști. Acum nu știu să vă zic exact. Știu că au fost destui. Americanii i-au spălat pe nemunde s-au mutat dincolo. Bine, dacă știți mai multe, că au fost toți 46, nu cred că au fost chiar așa. Au fost mai mulți. Inițial au fost 46 care au lucrat, i-au triat așa frumos. Da. I-au dus. Deci operațiunea aia, Cleparpix, sau cum îi zice, Agrafa. Da, da. Bine, deci dacă știți de aia... Da, și eu am rezervă, pentru că cât am studiat și sunt studios destul de atent, există o grămadă de dovezi ale asemenea. După aia rușii au luat și au făcut Baikonurul cu alte povești. Toți au încercat să profite de urma, se numește perioadă de război, iar oamenii de știință și informații. Dacă mai aveți întrebări? Întrebări? Zife! Mai multe tehnice. Ce înseamnă directorul fotograf ce face un film? Sau director de imagine e cel care e responsabil, avem aici de față Tudor cu Tudor, e expert. Care e responsabil de filmat, de aparatură, de lentile, vine cu soluții, propune, uite, aș vrea să filmez de aici, de sus, că e mai bine, ne consultăm. Dacă vreți, e unul care tehnic, principal și vizual. Fotografie însemna pe vremuri filmare. Atunci a rămas același termen. În românește director de imagine. Ok. Sper că v-a plăcut. Ne găsiți și pe Facebook, avem și pagini și pe MDB și încă o dată mulțumesc Asociația Culturală Nădejdul nostru pentru că ne-a strâns în această seară. Noi mulțumim. Da. La revedere!